Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi doresc să discut cu dumneavoastră o altă temă importantă care vă poate fi de folos, o temă despre dezinfectarea uneltelor dumneavoastră pe care le folosiți în grădinile dumneavoastră, în livezile dumneavoastră sau pur și simplu și în curtea dumneavoastră, pentru că în momentul în care dumneavoastră faceți anumite acțiuni mecanice pomilor și mutați aceste unelte în altă grădină sau la alți pomi, atunci puteți transmite foarte ușor diferiți agenți patogeni cu care puteți infesta ceilalți pomi doar prin folosirea acelor unelte. Și bineînțeles că dacă vorbim despre dezinfectare, acum nu vă arăt cum să dezinfectați uneltele, vorbim despre cum să vă procurați dumneavoastră, cum să vă faceți, să vă preparați pur și simplu un dezinfectant util, care dă un randament și care este eficient, pentru că mulți folosiți doar spiritul. Spiritul nu-și face treaba sau alte substanțe. Această rețetă o am de la un bun prieten de-al meu care o folosește de ani de zile și întotdeauna a fost foarte eficientă. Așa că până o să vă arăt eu despre ce este vorba, haideți să începem cu prima etapă, și anume folosirea de mănuși de plastic, pentru că aceste substanțe pe care le vom manipula noi pot fi ușor iritante, nu vă pun sănătatea în pericol, dar dumneavoastră știți cel mai bine, oala acoperită nu dă niciodată în foc. Și acum că am pus și mănușile, am totul pregătit aici în spatele meu și haideți să vă arăt despre ce este vorba și cum puteți să pregătiți acest dezinfectant. De ce aveți nevoie? Foarte simplu. În primul rând aveți nevoie de alcool, așa cum am eu, puritate 90%. Bineînțeles că puteți folosi și tradiționalul spirit dacă nu aveți așa ceva și imediat o să vă dau rețeta. Dar cel mai important dintre toate este clorul, dar nu orice fel de clor. După cum bine știți, clorul are un efect biocid, adică omoară toți virusii, în general și bacteriile, dar acolo se mai ocupă și alcoolul. În schimb, noi vom folosi un clor, niște tablete de cloramină, imediat vă voi arăta și substanța activă, care se folosește în industria sanitară, adică cu aceste tablete se dezinfectează sălile de operație și lucrurile cu care operează pur și simplu chirurgii. Adică vă dați seama cât de important este această substanță și haideți să vedem care este substanța activă. Despre ce este vorba. Deci după cum bine vedeți aici, aceste tablete elimină 99,99% din bacterii, virus, fungi, mucegai, micobacterii și sporii diferitelor fungi și așa mai departe. Are efect biocid, exact cum v-am spus, este utilizat în unitățile sanitare, iar substanța activă este aceasta de aici. Nu văd să o citesc foarte bine, dar o să vă las în scris în momentul în care vedeți aici, vedeți în partea stângă jos a ecranului care este această substanță activă. Ați văzut, nu? Un spectru foarte larg de acțiune. Am șters aici firma și așa mai departe pentru că nu doresc să fac reclamă nimănui, așa cum ați observat și în celelalte clipuri ale mele. Și acum haideți să vedem cum îl putem folosi. În primul rând avem nevoie de o sticlă de plastic de o jumătate care tocmai a fugit după masa mea pentru că a bătut vântul. Ia să ne uităm mai bine. Am găsit-o. Era pe aici, pe spatele meu, pe undeva. Deci voi prepara o jumătate de litru din această substanță. Ce este de făcut? În primul rând, voi completa jumătate cu alcool. Alcoolul ajută foarte bine la curățarea impurităților și de aceea îl folosesc în această soluție pe care o preparați. Nu trebuie niște măsuri exacte și tocmai de aceea nu am luat alte unități de dozare. Voi folosi pur și simplu o jumătate de 250 de ml de alcool. Acesta nu mai e nevoie să vi-l prezint, pentru că, așa cum am spus, puteți folosi și spirit, puteți folosi orice tip de alcool. Preferabil dumneavoastră folosiți spiritul, pentru că alcoolul acesta este destul de costisitor pe care îl folosesc. După aceea vom completa cu apă toată sticla. Este un dezinfectant foarte util. Poate fi folosit în mai multe din situațiile dumneavoastră pe care le întâlniți. Puteți să vă dezinfectați toaleta, să spun așa, sau volanul mașinii, sau orice altă suprafață care considerați dumneavoastră că
necesită dezinfectare, puteți să folosiți acest dezinfectant fără nicio grijă. Dar momentan vom merge doar pe sculele noastre pe care le folosim în grădină. Foarte important, când veți cumpăra aceste tablete, veți avea dozajul exact pentru fiecare cantitate în parte și ceea ce urmăriți. În general, eu pun o tabletă de cloramină din aceasta care o folosesc pentru o jumătate de litru de apă, exact cum se vede aici. Ele sunt ușor efervescente și se vor topi. Puteți să le faceți și praf și să le puneți, dar eu le-am pus așa pentru că nu am timp prea mult la dispoziție. Ia să vedem aici. După cum vedeți, au mai rămas puține impurități. Puteți folosi ceva să filtrați, după care îl puneți pur și simplu într-un puf cumpărat, sau dacă nu, puteți recicla foarte simplu pufurile pe care le folosiți la curățarea geamurilor. Lăsați puțin să se odihnească pentru a nu înfunda această pompiță. El s-a depus, chiar dacă mai rămân puține impurități pe fundul acestei sticle, nu este o problemă. După care manipulați. Aveți grijă, clorul este ușor iritant al căilor respiratorii și al ochilor, iar în momentul în care faceți acest lucru trebuie să fiți atenți, mai ales în momentul în care pulverizați. Este indicat, în momentul în care faceți acest proces de dezinfecție, să folosiți o mască pentru a nu inhala acești compuși. Terminat treaba, a rămas foarte puțin aici pe fund, 5% din acea tabletă, dar nu este o problemă asta, pentru că ea deja acționează foarte bine și aceasta este soluția noastră cu care, să vedem, a început deja să lucreze, cu care vă puteți dezinfecta uneltele. Le îmbăiați foarte bine. Am uitat să... Cel mai important lucru pe care vă dădeam dumneavoastră sfaturi, masca de protecție. Imediat am simțit acest miros de clor și nu este indicat să-l inhalăm. Acum că ne-am luat și măsurile de precauție, așa cum am arătat, puteți să vă dezinfectați uneltele, după care le lăsați la soare undeva să se usuce. Iar strau, cuțitele de altoit, foarte important. Foarfecile pentru ramuri groase. Aveți grijă ca această substanță să fie aplicată în totalitate pe aceste părți care execută acțiuni mecanice asupra ramului. Și cam acesta, dragilor, este procesul. Aceasta este rețeta, una ușoară, dar 100% aceste unelte vor fi sterile și vor fi libere de orice agent patogen, mai ales atunci când faceți aceste acțiuni mecanice de ajungeți la partea cambială, la vasele pomului, pur și simplu, unde într-adevăr îl puteți infesta. Sper că v-a fost de folos acest videoclip. Foarte important, folosiți acest dezinfectant, așa cum am spus, la aceste unelte. Puteți să folosiți și din comerț, sunt substanțe autorizate, nu este nicio problemă cu ele și sunt la îndemâna oricui. Găsiți acele pastile de clor în farmacii, aveți pe ele instrucțiunile de folosire și de aceea încolo rămâne pentru latitudinea dumneavoastră dacă veți face acest dezinfectant sau nu. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine. V-am pupat!